Astăzi vom pleca la Ilies Vlogs. Deci, panoul acesta 53. Deci acolo se află casa lui Ilie. Și deci am ajuns aici. Și de acolo sunt niște scări. Ne ridicăm scări și drept acolo este casa lui Ilie. Deci trebuie să urcăm aceste scări până sus. Deci am urcat aceste scări și mergem spre casa lui Ilie.